Uite, Ticule, bagă și banii lângă el. Hai ca să fim cu băieții la băgăm la băieții la suroaie. Hai, măițe. De mustața lui. Păi poze, mă, în video. Video. ma mi voglio solo che il pesce però. Ara, faccio video sine. Ma chiamate anche il signore che fate con la vostra telecamera, fotocamera. Aspetta che viene cardetto che oltre ma che venga. Non ti apposta. Ara. È bellissimo, ma dove ci sono pesci di sti giorni? Cât un om. Guarda che Marco dentro gente grossa. Deci puteți țara mea. Îi bagă mâna în gură, dacă, la mișto. Să leagă închide. Dar n-are putere așa mare. Ei, cosa nu mai are? Nu are putere mare. N-are oase. Mamma ca- del cinema. Via Michela? Michela avea Fabia la foto. Mă dau afară. Chi era bella? Vai, Enzo, di qua. Mare. Dio, buon da... Vai, metti vicino. Vai, Michela, fai tu, vicino. No! Dai, se va. Metti vicino di lui. Fai tu la sua con la fotocamera.